Tuturor ce am găsit la un nou episod, fraților, de această dată ne jucăm Rocket League, de fapt. Și da, ne jucăm doubles și ne jucăm cu un tip pe care nu-l cunosc și țin neapărat să menționez că am văzut așa pentru că abia m-am trezit și nu știu, n-am mai postat de mult timp și am zis, bă, dacă toți sunt treaz, hai să filmez acum ceva cât timp nu trebuie să mă duc la școală. Ok. Bine, o să mă duc, dar am ceva timp liber acum de dimineață. Ok, hai că de el. Și acum noi. Easy. Up. Ok. Am avansat acolo în față pentru că voiam neapărat să nu o scoată. Și gen, dacă o lovea, se lovea înapoi de mine. Ok. Well, match-ul ăsta merge destul de ok. Ok, tipul ăsta aparent vrea să lucreze și în echipă. Ei, ok. De temezi, ăștia să te dai. Ok, hai că dă el. Fuck, nu mai ieși ce voiam să fac. Da, ok, poate dă el din nou. Ok, good job. N-a fost nevoie să mai vin și eu. Și din câte puteți vedea, pe mașina am labirintul. Și momentan caut persoane să fac trade, pentru că vreau neapărat să fac pentru un prieten răs de Jagger, nu știu cum se pronunță, prea el cu J. Alu, ăștia era un poartă. Welp. Puncte gratis. Ok. Și nu știu dacă e ofertă bună, dar eu dau breakout TPS și ceva crate-uri, adică ceva multe crate-uri. Nice shot. Dai să-i băgăm și un om, my god, să se credă mai bun. Pentru că, până la urmă, chiar a jucat bine tipul ăsta. Și cred că asta o să fie un forfeit. Nu? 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 Joacă o zăla. Bine. Oh, uite că am venit și Pink Unicorns. Hai să vedem. Acum ce facem și cu ăla. Pentru că, din câte văd, are... No, shit. Are ăsta ascuns, cum îl cheamă. Tag-ul. Bă, da, prea mulți oameni am... Fie. Ok, hai că dă, o împinge al meu. Da, vreau neapărat, cred că o să vă arăt la sfârșit de episod un gol de-al meu. Sau, dacă uit, aia e, o să, probabil o să-l arăt la un alt început de episod, care o să dureze puțin mai puțin. Pentru că, până la urmă, eu o să stau foarte, foarte mult la randat. Nu, tocmai am pus mingea să ne dea gol, dar, bine. Acum că sunt ei paralizați. Bă, iar ăsta bot. A, nu. A ieșit Oz acum. Și a intrat Tome 2. Și a ieșit și el. Ok. Holy shit. Holy shit. Mamă, ce frumos. Bă, credeam că eu am lovit mingea acolo. Stai. A, nu mă, el a lovit-o. Fuck. Bă. Ah, dacă loveam era atât de frumos. Ok. Take the shot. Bun. Hai că dacă avem și noi mingea pe pământ. E greu pentru că am făcut o chestie și de atunci sunt obișnuit să fac asta în continuu, să mă folosesc de Q și E prea mult și câteodată mă încurcă foarte mult. Dar e foarte folos, gen, să înveți să folosești alea și de-aia le folosesc. Gen, la fiecare shot încerc să fac asta. Pentru că am înțeles că gen, se îmbunătățește performanța de a te duce după minge în aer sau ceva de genul și nu știu, vreau. Și chestia asta merge și cu boost-ul. Mama a dat asta printre noi. Ok. Hai că aparatul, adică mă rog, am pins-o ăla. Da. Măcar am încercat. Well, good job, nice shot. Okay.
Bă, merge asta, cred că se fie cinic. Mamă, ce măcară tipul ăsta, lol. Da, bine, bine pe lovim mingea, Robby. Hai, frate, mi-au ăștia boosturile. N-am văzut. Dă-l pe ăsta încoa. Și hai să vedem ce pot să fac acum aici. Nu că lovește ăla. A dat-o peste mine. Incredibil. Dude. Nu mă așteptam să mai lovească încă o dată. Bă, asta joacă bine. Îl vreau poze înapoi, care juca prost. Ok, merg și eu să iau boost-ul ăla. Aparatul ăsta. Merg să iau boost-ul. Nu, că iar... Iar... Nu știu, mie... Așa frică să fac aeriale cu ăștia, adică cel puțin să încerc, că sunt 100% sigur că nu o să-mi iasă. Bă, dacă ar mai lovi eu puțin, ăla-i. A, bine, nici chiar atât de tare. Ok, vine haplea ăsta. Nu... Deci să nu mai luăm un gol. Dacă luăm un gol, îmi bag cuțitul în gât. Nu, nu o să fac asta. Da, ești în fundul curții, cum să iei tu. Welp. Măcar să ține mingea la ei în teren. Că ține mingea la ei în teren, zicea. Că aproape ne-au dat gol, nu zicea. Dar și ăștia-s frate țigani, că uite cum ne împing. Apără, te rog. Mulțumesc. Oricum, eu, meciul ăsta sunt degeaba. Hai că nu ne dau ei gol într-o secundă. Ok, bine că a atins, că dacă nu tot era gol. Well, cam atât a fost cu acest episod, fraților. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Dacă vreți să mă ajutați să cresc cât mai mult și cât mai repede, să apăsați pe butonul de share. Ciao!